tuturor, astăzi să facem un nou videoclip în care o să vă arăt noul update. N-am pus un update de foarte mult timp, update-ul de Halloween. Foarte fericită, mi-am făcut de Halloween. Și eu pot să zbor așa doar dacă aveți Roblox-ul instalat din Happy Mode. Căutați pe Google și o să-l găsiți. Că apăsați aici și vă apare chiar acesta. Only Jump On. Și eu am vrut să scriu niște fonuri, dar nu mi-a mers, așa că uitați aici, vedeți, cam 19 din 20. Am vrut să iau o mașină, nu găsesc, așa că o să caut împreună cu voi videoclipul de astăzi. O să căutăm pe mediu, și o să căutăm și pe easy. În alt videoclip, dacă e să fac în alt videoclip chestia asta, nu uitați de like și subscribe la canalul meu ca să strâng și eu 100 sau 200 de abonați. Hai să căutăm cel 1. Dacă ați văzut voi pe undeva pe filmare, să-mi ziceți, vă rog, pentru că eu nu-l găsesc. Să-mi ziceți să-l caut, că am fost peste tot. Pot să fac așa, dar nu știu cum exact, cum ca să mai zbor tare să-l găsesc. Și am fost pe la școală, am fost la spital, am fost peste tot. Nu știu unde mai poate să mai fie. În câteva locuri n-am fost, deci are sens. Deci acum o să mă uit din spate pe aici, că nu mă uit pe aici. Poate pe undeva pe aici, nu știu. Aici nu... Trebuie să-l caut neapărat, nu pot să-l găsesc. Efectiv, uitați-vă și mă, nu-l găsesc. Mă urc și sus aici. Ziceți și mie unde este. Că nu-l văd, e efectiv mediu. Nu e hard sau altceva. Ca să înțeleg că nu-l găsesc. Dar chiar așa să nu-l găsesc mediul. Deci hai că-l caut. Eu n-am premium sau ceva așa decât pe Tocaboca. O să fac și și de pe Roblox și de pe Tocaboca, pentru că le am și pot să fac oricând. Așa că are sens ce zic. Și haide repede să ne grăbim, pentru că după aia să fac și o serie de Tocaboca, nu doar de Roblox, mi-mi place și Tocaboca și Roblox-ul. Mă mai joc uneori și Roblox și Tocaboca. Deci, nu știu unde, Nu știu unde e, bă, frate, l-am luat pe ăsta. Ce să vă arăt și vouă, uite ce sta. Mediu, parcă, nu? Nu, ăsta. Ăsta nu, extreme. Aoleu, extrem. Sau pe mediu l-am luat. Nici nu mai țin minte, mă dăbâlbă aici. Nu prea cred că o să pot, așa că o să scriu. Și acum o să bag mediu. Cred că tot mediu l-am avut și atunci. Da, tot pe mediu l-am avut. Dar că nu am văzut eu bine. Hai să vedem dacă pot pe ăsta, dar o să-l fac pe easy în acest episod, pentru că, dacă vezi, unde e primul, să fac alte videoclipuri cu altceva. Sunt foarte multe iconuri care a făcut mediu. Să-mi scrie în comentarii, am făcut mediu. Sau, da, mediu. Cum vreți voi, dar doar să fie dar să fie și cu mediu. Deci vreau să aflu unde este toate iconurile mediu. Pentru că nu am găsit pe ultimul. Ultimul vreau să-mi ziceți unde este. Știu și puțin engleză. Halloween. Halloween. Știu cum se spune Halloween, deci are sens.
Deci, hai să căutăm cadou. Cred că am ratat pe undeva pe aici, dar nu l-am văzut. Nici aici la Easy nu găsesc ce. Dar e Easy. A, uite, dar nu știu pe unde e celălalt. Gata, l-am găsit. Mersi, mersi că mi-ai deslocat cea mașină. Pot aceasta. Acest episod de cât asta pot să mișc. Uitați-mă și pe voi. Vrum! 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 Decât înainte. Dacă bag multă viteză. 55. Bam, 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 bam. Stai. Haide, puteam cu 15. Fugi, mamă! Mamă, ce viteză! Dă, băi! Ne se vede foarte bine pe filmare. Pauză de publicitate. Așa, am revenit. Pentru că am avut pauză pentru câteva minute. Voi n-ați văzut. Când opresc, nu se vede. Deloc, efectiv. Deci. Și bam. Și acum sunt aici. Pe iesa. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați de like și subscribe la canalul meu și al lui Robert. Acesta a fost episodul, sper că v-a plăcut, pentru că totuși v-am găsit la Easy. Unde cineva asta? Pa, pa! Dați like și subscribe, pa, pa!